Bună ziua, bine v-am regăsit, doamnelor, domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Hunedoara în direct. Nu uitați că ne puteți urmări și pe rețelele de socializare, Facebook, Instagram, TikTok și, bineînțeles, pe canalul nostru de YouTube, la Hunedoara 1 TV, acolo unde vă invit să vă și abonați pentru a fi la curent cu toate noutățile pe care le aducem în atenția dumneavoastră în fiecare zi. Astăzi este prima zi a examenului scris pentru cei care susțin în această perioadă bacalaureatul, o zi extrem de complicată pentru mulți dintre ei, emoții și pentru elevi și pentru părinți și pentru unii dintre profesori, dar și pentru autorități, pentru că cei din poliție sunt alături de acești copii, pentru că siguranța este extrem de importantă, inclusiv în această perioadă. Vorbim astăzi despre, și vom primi cu siguranță și câteva sfaturi cu privire la modul în care ar trebui să ne protejăm locuințele în această vară, pentru că suntem tentați de cele mai multe ori să postăm pe toate rețelele de socializare unde mergem, cât stăm și cumva facem o invitație celor care sunt cam certați cu legea, bineînțeles. Vom discuta și despre evenimentele care se produc în această perioadă și pe drumurile din județul Hunedoara și cu siguranță vom mai dezbate multe alte subiecte legate de acest lucru. Astăzi invitat alături de mine este domnul comisar șef Bogdan Nițu, purtătorul de cuvânt al Inspectoratului de Poliție județean Hunedoara. Bună ziua, bine ați revenit! Bună ziua, bine v-am regăsit și vă mulțumesc pentru această invitație. Este o perioadă caniculară din toate punctele de vedere, destul de complicată și atunci când vine vorba despre vremea de afară și mercurul din termometre, dar acest mercur din termometre le cam dă idei și unora dintre cei care nu sunt chiar așa, să spunem, bine educați, ca să o formulez cât mai frumos posibil. Sunt însă, de fapt este o perioadă grea pentru elevii de clasa 12-a și pe tot parcursul anului școlar sunteți în mijlocul lor, organizați și diferite acțiuni care să îi determine cumva, poate și să înțeleagă mai bine ceea ce înseamnă educația rutieră, dar și pe partea cealaltă de prevenire a consumului de droguri, de prevenire a actelor de violență, fie că vorbim de cele fizice sau verbale, pentru că sunt tot catalogate tot la violență. Așadar, în această perioadă, alături de absolvenții de clasa 12-a, nu? Este foarte adevărat. În primul rând, permiteți-mi să le urez mult succes tuturor celor care sunt implicați în această perioadă, în susținerea examenelor de bacalaureat. Au fost și cei de clasa 8-a, sunt în continuare implicați, urmează afișarea rezultatelor, sunt emoții atât pentru cei mici, dar și pentru familiile acestora. Le urăm tuturor mult succes și asigurăm că polițiștii sunt în continuare alături de ei, chiar dacă se apropie vacanța și ne vom bucura cu siguranță de această perioadă, însă trebuie să o facem în deplină legalitate, neîncălcând în vreun fel legislația în nicio privință. V-ați referit într-adevăr la consumul de alcool și substanțe interzise, mai ales că absolvenții de liceu, marea majoritate dintre aceștia, sunt și proaspeți posesori ai permiselor de conducere, pentru că au împlinit vârsta de 18 ani, așadar faptul de a fi începător în ale condusului reprezintă uneori un factor de risc, dacă, mai ales dacă apeși prea tare pe dara de accelerație și dacă dai dovadă de teribilismul specific vârstei tinere. Noi suntem convinși că aceștia, odată cu obținerea permisului de conducere, și-au însușit toate acele aptitudini, să spunem, atât teoretice cât și practice în privința faptului de a conduce în siguranță un autovehicul, trebuie să fie foarte atenți și din acest punct de vedere al consumului de alcool sau substanțe interzise, pentru că aceste... Nu doar atunci când se află la volan sau înainte să urce la volan, în general, reprezintă un factor de risc, chiar o infracțiune, dacă ne referim strict la codul rutier, și este infracțiune și dacă ne referim la consumul de substanțe interzise în general, dăunează grav sănătății, dezvoltării psihoemoționale a persoanei, aduce prejudiciu societății în general și familiilor acestora. Așadar, este un aspect care pe noi ne preocupă. Avem activități concrete atât pe latura de combatere a acestor
acestor fapte, cât și de prevenire, de informare a opiniei publice și în special a categoriilor tinere, pentru că aceștia sunt mai vulnerabili prin prisma vârstei, a faptului de a nu avea poate anumite categorii sau anumite principii morale foarte bine definite. Noi încercăm să impunem respectarea legii prin toate mijloacele legale pe care le avem noi la dispoziție, inclusiv prin această informare publică la cursurile la care noi suntem invitați de către conducerile unităților de învățământ. Avem polițiști specializați în siguranța școlară, avem un birou de siguranță școlară, sunt ofițeri specializați în acest domeniu de a le comunica tinerilor ce înseamnă răspunderea penală, ce înseamnă prevenția și ce riscă, mai ales dacă se expun unor comportamente nepotrivite în raport cu vârsta lor. Mai mult decât atât, în perioada anterioară și cu siguranță și pe toată durata sezonului cald vom desfășura aceste activități în localurile de alimentație, în baruri, în săli de jocuri de noroc, pe terase, pentru a-i informa. Bineînțeles, aceștia cunosc, administratorii acestor localuri cunosc faptul că nu au voie potrivit legii să comercializeze băuturi alcoolice, țigări sau chiar energizante către minori. Dacă o fac, aceștia riscă sancțiuni consistente. Ați și organizat deja o astfel de acțiuni în județul Hunedoara, au fost și sancțiuni, amenzi? Au fost sancțiuni importante, atât pe linie economică, pentru că unii dintre acești administratori nu fiscalizau veniturile încasate, nu emiteau acel bon fiscal și prin urmare au fost ridicate și sume de bani, s-au aplicat și sancțiuni contravenționale. Ce este drept, nu am constatat pe linia absenteismului școlar, spre exemplu, au fost identificați tineri care nu se aflau la unitățile de învățământ, vorbim de perioada anterioară până în momentul în care s-a intrat în vacanța mare, nu se aflau așadar la școală, se aflau pe terase. Este drept, aceștia nu consumau băuturi alcoolice, însă nu strică să aducem în continuare în discuție acest subiect, pentru că este un subiect de maximă actualitate. Nu putem singuri ca și instituție să avem rezultate doar în cooperare cu celelalte instituții cu atribuții în acest domeniu și cărora le și mulțumim din acest punct de vedere, fie că vorbim de colegii de la jandarmerie, fie de la protecția consumatorului sau inspectoratul școlar județean și, nu în ultimul rând, mass media, care a fost tot timpul alături de noi. În astfel de situații în care unii dintre minori poate sunt prinși consumând băuturi alcoolice în diferite localuri, terase și așa mai departe, sunt sancționați și cei care vând, dar și minorii sau poate părinții acestora? Da, cei care comercializează aceste produse către minori sunt sancționați cu siguranță și se poate chiar lua o măsură complementară de a li se suspenda chiar activitatea localului respectiv, ceea ce este o măsură importantă, spunem noi, pentru că conduce și la pierderi economice importante și, bineînțeles, pentru nesupravegherea corespunzătoare a minorilor, depinde și de vârsta acestora, pentru nesupravegherea acestora pot fi trași la răspundere contravențională cei drept și părinții. Noi, în privința elevilor care au fost identificați în aceste spații, neconsumând băuturi alcoolice, subliniem acest aspect, au fost informate conducerile școlilor ai căror elevi erau aceștia. Bineînțeles, avem o colaborare foarte bună cu Inspectoratul Școlar Județean pentru ca profesorii să fie cei care pot dispune măsuri administrative, spre exemplu, de a informa mai departe familiile tinerilor cu privire la prezența acestora în aceste spații și, bineînțeles, de a lua și măsuri de a-i educa. Pentru că, până la urmă, totul se reduce la educație pe care, bineînțeles, o primim prin cei 7 ani de acasă, în familie, în primul rând, și continuând cu toate celelalte instrumente, să spunem, care pot ajuta la construirea unei personalități a tânărului care să fie armonioasă și în concordanță cu principiile morale și sociale acceptate. Fie că vorbim despre diferitele comportamente ale tinerilor, este drept, aceștia nu au comis niciun fel de faptă antisocială. Însă prevenția este foarte importantă în acest punct de vedere și, bineînțeles, sperăm ca și administratorii să înțeleagă faptul că nu este normal și nu este legal, în primul rând, să comercializeze băuturi alcoolice, substanțe, energizante, da, legea interzice sau tutun, produse din tutun, țigări către acești minori, chiar dacă ei, spre exemplu, să presupunem că le-au cumpărat din altă parte sau le-au cumpărat printr-o altă persoană,
dar dacă le consumă la terasa respectivă, patronul terasei sau reprezentantul legal al societății respective este pasibil de sancțiuni. Așadar și pe perioada acestei veri veți urmări și acest lucru. Sigur, activitățile vor continua. Nu înseamnă că dacă elevii au intrat în vacanță, automat și polițiștii nu vor mai avea o prioritate din a-i asigura practic pe tineri de sprijinul nostru, pentru că tot ceea ce noi încercăm să facem este în sprijinul cetățeanului și nu împotriva lui. Deci nu dorim să aplicăm anumite sancțiuni, ci dorim doar să corectăm anumite deficiențe, să spunem, pe care le constatăm, inclusiv prin măsurile coercitive, dacă va fi cazul, de aplicarea unor sancțiuni. Vom fi prezenți și în taberele școlare în această perioadă, pentru că se vor organiza mai multe tabere. Colegii de la Siguranța Școlară, Biroul de Siguranță Școlară, colegii de la Poliția de Proximitate. Vor fi organizate diferite acțiuni în cadrul acestor tabere? Sigur, sigur. Nu poliția le va organiza. Poliția este partener în acest context cu persoanele care organizează activitățile extrașcolare, să spunem, în tabere, și vom avea și noi un program, un interval orar în care să ne putem expune anumite proiecte ale noastre educaționale sau anumite informații pe care noi le considerăm utile tinerilor, adaptat și la nivelul de înțelegere și la specificul vârstei fiecare categorii de beneficiari, așa cum se numesc acești tineri. Și, bineînțeles, suntem alături de ei din toate punctele de vedere, inclusiv în situația nefericită în care aceștia sunt victime sau autori a vreunei infracțiuni. Dacă sunt astfel de situații, chiar îi îndemnăm să aibă încredere în instituția de aplicare a legii, să ne semnaleze orice fel de problemă cu care se confruntă, care poate fi specifică vârstei, pot fi victime ale bullying-ului, spre exemplu, sau poate ai unor infracțiuni comise în spațiul virtual, pentru că mai nou tinerii își petrec foarte mult timp în rețelele sociale și se întâmplă uneori să fie atrași în diferite discuții sau chiar să fie victimizați sub anumită formă. Aici probabil că vă este destul de greu sau mai greu să identificați acele persoane care recurg la astfel de gesturi atunci când vine vorba despre minori, comparativ cu alte acțiuni, exact, clasice, să spunem, dar se poate reuși totuși să, sigur, identificați aceste persoane care, iată, comit infracțiuni, comit diferite în spațiul online. Infracțiuni, exact. Sigur, sigur, sunt moduri de operare mai noi, dar și Poliția Română are resursele și tehnice și logistice și umane, pentru că sunt ofițeri specializați în combaterea infracțiunilor economice în spațiul online, dacă vorbim de înșelăciuni, spre exemplu, comise în mediul online, sau criminalitate informatică în general, sunt colegii de la combaterea crimei organizate, criminalității organizate, cei care acționează foarte mult în acest domeniu, care monitorizează toate activitățile suspecte în spațiul virtual și de aceea îi îndemnăm pe cetățeni să ne sesizeze orice fel de suspiciune pe care o au. În primul rând să fie foarte atenți cu privire la a-și dezvălui, și foarte bine ați punctat la începutul emisiunii, de a-și dezvălui anumite, să spunem, informații ce țin de spațiul privat, să spunem, de viața privată, date cu caracter personal sau aspecte chiar privind de plasările pe care aceștia le fac în afara localității, sau anumite imagini, chiar fotografii din interiorul locuinței, care îl induc pe cel care este în căutarea unei victime, unei potențiale victime. Și atunci, dacă discutam, exact, mai devreme despre minori și despre riscurile la care ei se supun uneori, am impresia că în aceste situații părinții, adulții, sunt uneori mai libertini din acest, sigur, punct de vedere, și ei sunt cei care practic fac invitația infractorilor. Exact. Și sunt poate și mai creduli. Sunt persoane în vârstă care utilizează foarte mult mediile sociale sau social media, cum se numesc. Este bine că o fac, însă trebuie să o facă cu anumite limite și mai ales să verifice orice fel de invitație, să spunem, la a-și dezvălui date cu caracter personal. Sunt acum foarte mult inteligența artificială, încearcă să inducă sau să creeze această slăbiciune a persoanei de a-și dori un câștig imediat prin
înseamnă a investi la așa zisele burse sau a cumpăra acțiuni la anumite societăți cu renume de altfel, care sunt promovate pe rețelele sociale, uneori prin folosirea inteligenței artificiale, chiar de anumite personalități publice, credibile, da? Și care față ce de se care... Ce poate face din acest punct de vedere pentru a mai diminua cel puțin astfel de acțiuni? Informarea este foarte, foarte importantă. Prejudiciile cauzate de aceste infracțiuni în spațiul informatic sunt importante, pentru că persoana uneori indusă în eroare fiind de acea promovare agresivă. Și e normal când auzi că poți să câștigi 8.000 de lei într-o lună sau câteva sute de lei pe zi dacă faci anumite lucruri sau dacă accesezi linkul respectiv, linkul te trezești respectiv, cu contul golit poate. Exact. Și este foarte dificil poate să și identificați acele persoane, mai ales dacă vorbim despre inteligență artificială, acolo exact. Este aproape imposibil, poate să fie recuperați acei bani. Exact, ne interesează ambele aspecte, atât identificarea prezumtivului autor și tragerea sa la răspundere penală, dar și recuperarea sumelor de bani respective. Este o muncă laborioasă, nu este o muncă ușoară a ofițerilor specializați în acest domeniu. Prevenția este iarăși foarte importantă. Persoanele să nu își dezvăluie date, să nu dea acces pe contul bancar prin instalarea unor aplicații de control al dispozitivului mobil, spre exemplu la telefonul mobil sau laptopului la distanță, da? Deci instalând acel program, practic își dă acceptul ca persoană necunoscută, chiar dacă persoana, să spunem că își dă o identitate fictivă, ar trebui să sune la compania respectivă, pentru că dacă este o companie publică sau automat are și un site, are date de contact, să sune, să verifice informația dacă este adevărată și bineînțeles să apeleze și la poliție, nu în ultimul rând, ci chiar înainte de a face vreo un fel de tranzacție sau de a permite persoanelor respective să acceseze telefonul mobil sau alte astfel de date, actul de identitate sau cardul bancar sau alte aspecte care îl pot vulnerabiliza. Să apeleze într-adevăr la polițiști cu încredere, pentru că toate aceste... Cu mai repede, cu atât mai bine. Poate exact. Și pentru polițiști le este mai ușor dacă reușesc să identifice... Exact. Cât mai scurt, devreme. Într-un timp foarte scurt și, bineînțeles, unitatea bancară să blocheze contul respectiv pentru ca să nu mai poată ulterior să-i se sustragă alte sume de bani din contul respectiv. Sunt infracțiuni care s-au produs chiar cu anumită repetabilitate în dauna aceleiași persoane. Deci aceeași persoană care, credulă fiind, a intrat în, să spunem, acest joc, în acest cerc vicios și a ajuns să-și piardă sume importante de bani în lei sau valută. Tinerii sunt mai atenți, ei din păcate uneori își promovează imaginea personală într-un mod destul de, să spunem noi, agresiv. Iarăși foarte important, în momentul în care intră în legătură cu persoane neidentificate, aceste persoane pot pretinde că sunt de vârsta lor, că sunt tineri și doresc să comunice. Dar în spatele acelui cont se poate ascunde exact, oricine. Se poate ascunde un prădător sexual, spre exemplu, care îi câștigă încrederea în primul rând și apoi îi cere să își posteze diferite fotografii, să spunem, sau filmări și în postaze indecente. Este doar un pas. Da, este foarte adevărat și atunci se ajunge într-o sferă a criminalității de natură pornografie infantilă sau alte astfel de fapte care produc inclusiv un efect psihologic pe termen lung minorul respectiv, care bineînțeles va deveni mai puțin sigur pe sine. Dar, din păcate, sunt foarte multe astfel de cazuri, nu doar în România, ci cred că la nivel global se întâmplă astfel de acțiuni. În ultima perioadă, fie din cauza vacanței, fie poate tinerii sunt mai altfel decât generațiile trecute, foarte mulți minori au plecat de la domiciliu. Din fericire, cred că majoritatea au fost găsiți la timp înainte de a fi victimele unor infracțiuni. Ce se întâmplă în aceste situații? Părinții sau aparținătorii vă anunță de dispariția acestor copii, însă au fost parcă prea mulți copii minori care au plecat de acasă. Este adevărat, sunt mai mulți, aceștia sunt doar cei despre care vorbim, cei în care există un acord de mediatizare din partea familiei, pentru că fiind minori, legislația impune ca în momentul în care prezentăm public cazul și solicităm sprijinul opiniei publice, pentru că pe lângă mediatizarea situației respective, pentru ca să ajungă la cunoștința cât ori mai multor persoane care ne-ar putea sprijini cu informații, și aici orice minut este important, evitat, da.
Da? Deci nu există un termen, să spunem, să așteptăm să treacă un anumit timp și poate apare, nu. Noi ne activăm, să spunem, această celulă de monitorizare a situației imediat ce am primit sesizarea din partea aparținătorului, a părintelui, a oricărei persoane interesate. De obicei, această sesizare apare la scurt timp după dispariție? Depinde, sau... depinde. Sunt situații în care apare la un timp mai îndelungat, pentru că minorul a mai avut plecări repetate și de fiecare dată a revenit acasă și atunci familia nu a considerat că ar fi important să ne anunțe, dar noi îi îndemnăm... acționați, fie că vorbim poate de un minor care a plecat pentru prima dată de acasă și poate părintele se sperie după o oră sau două, exact, și vă apelează. Acționați imediat sau trebuie să acționăm, mai treacă imediat câteva în toate, ore? În toate situațiile acționăm imediat și luăm în calcul cel mai grav scenariu posibil. De aceea activăm toate metodele legale, bineînțeles, pe care le putem avea la dispoziție pentru a-l depista în scurt timp pe acel minor și a impune măsura uneori de protecție socială care este necesară, pentru că uneori sunt familii cu probleme sociale, minorul este reîncredințat familiei, dacă se consideră de către specialiștii psihologi că este un mediu sigur în care el să se poate dezvolta, familia este avertizată cu privire la al supraveghea mai strict, pentru că sunt minori care scapă uneori de sub tutela familiei, nu comit ce este drept infracțiuni, cel puțin până în momentul de față toți minorii au fost identificați, nu am avut situații în care aceștia să fie victime sau autori ai unor infracțiuni. Unde însă, pleacă cei mai mulți dintre ei? De regulă, chiar am avut la sfârșitul acestei săptămâni o minoră care a plecat și am reușit cu sprijinul colegilor de la IPJ Dâmbovița să o identificăm într-o comună, Glod, comuna Glod din județul Dâmbovița, la un prieten mai în vârstă decât ea, 21 de ani avea tânărul respectiv, minora 15 ani și tocmai își terminase clasa 8-a, pentru că am vorbit despre examene. Am identificat-o acolo, acum este într-o instituție de un centru de primire a minorilor în regim de urgență din județul Dâmbovița și urmează a se evalua situația ei, să vedem dacă există un risc în a o aduce înapoi în familie sau a găsi o altă formă de protecție socială. Așadar, o, să spunem, activitate investigativă destul de complexă, au fost implicați și în general sunt implicați colegi de la mai multe structuri operative din cadrul Inspectoratului Județean de Poliție. Aceste dispariții sunt anunțate la nivel național, există? Sigur, nu se dă în urmărire, este o procedură de dare în urmărire la nivel național, de consemn la frontieră. Sunt activate mijloace și de investigație, inclusiv cercetări la fața locului, la locuința persoanei. Avem specialiști, inclusiv psiholog, care discută cu familia să vedem dacă există un risc suicidal din partea minorului. Avem colegi de la investigații criminale, bineînțeles, care se deplasează în teren, avem criminaliști cu câini de urmă, dacă este necesar, bineînțeles. Avem câteva imagini de la una dintre căutările pe care le-ați... O plecare voluntară a unei tinere de doar 13 ani din Hunedoara. Aici suntem în municipiul Deva pentru că existau informații că s-ar putea afla la anumite cunoștințe, anumiți prieteni din Deva. Minora a fost identificată în scurt timp, chiar în acea seară, pe raza municipiului Hunedoara și reîncredințată familiei, dar, bineînțeles, până la momentul identificării, toate aceste căutări sunt... Și cele mai sumbre scenarii sunt, exact, sunt luate și în calcul. Mintea părinților și în ceea ce vă privește până, exact, la urmă. Inclusiv posibilitatea de a fi lipsită de libertate în mod ilegal sau traficată, pentru că pot intra în anumite circuite. Există, așa zisa, metodă lover boy, în care un, de regulă, un major apropiat cumva de vârsta ei pretinde că are o relație de prietenie și apoi o poate lipsi de libertate sau se pot întâmpla lucruri foarte, foarte grave. De aceea toate aceste activități sunt oarecum contra cronometru. Deci ele tocmai se... de aceea sunt efectuate căutările și pe timp de zi și noapte, exact, așa cum vedem, exact, în imagine acum. Informația respectivă ne-a parvenit seara, în jurul orei 23, iar imaginile sunt filmate undeva după ora 24. Așadar, imediat s-a activat acest mecanism, să spunem, de căutare și în aproximativ două ore a și fost găsită minora respectivă. Din fericire a fost un caz încheiat cu succes. Uneori sunt cazuri în care minorul, minora refuză să se întoarcă acasă?
sunt cazuri în care acesta este motivul pentru care a plecat, faptul că a avut anumite neînțelegeri cu familia sau nu a fost tratată corespunzător în familie și într-adevăr refuză să se întoarcă acasă. De aceea discutam foarte mult de cooperarea cu Direcția de Asistență Socială și Protecția Copilului, care are specialiști, psihologi, care evaluează și riscul la care s-ar expune minorul respectiv dacă ar fi reintrodus în mediul familiar, care poate fi unul viciat, unul dăunător și poate chiar din cauza aia să fi plecat minorul sau minora. Nu neapărat o mare iubire, așa exact. Cum mai sunt situații. Da, da. Sunt plecări voluntare, plecări repetate, nu sunt să spunem lipsiri de libertate, nu sunt răpiri, deci nu au fost dispariții suspecte, cum s-ar putea spune, însă noi tratăm orice fel de astfel de semnalare cu maximă seriozitate și depunem toate diligențele, să spunem toate măsurile operative și investigative necesare pentru a o putea recupera pe minora sau pe minorul respectiv într-un timp cât mai scurt și a lua măsurile prevăzute de lege. Veți avea cu siguranță de lucru și pe perioada acestei veri, mai ales că tinerii nu mai sunt adolescenți, acum nu mai sunt la școală, au mai multă libertate, să spunem, părinții sunt la serviciu, ei sunt așa, lăsați de capul lor, cum se spune, și în mediul online și nu numai, și atunci este importantă, cred că, și prezența polițiștilor și în stradă, dar și în cadrul unor acțiuni, așa cum spuneați puțin mai devreme, în ceea ce privește organizarea unor tabere sau altor activități extrașcolare, extra-școlare care să fie atractive. Deci nu dorim să prezentăm anumite, să spunem, date statistice sau prevederi legale într-un mod sec și lipsit de interes pentru minor. Încercăm cumva să implicăm într-un dialog interactiv, astfel încât să răspundem și curiozităților specifice vârstei. Pun întrebări atunci când vine vorba despre poate anumite acțiuni în ceea ce privește consumul de droguri sau alte substanțe interzise, în ceea ce privește regulile de circulație, poate, pentru că și aici la un moment dat chiar spuneau unii dintre părinți, dascăl, că poate ar trebui introdusă o disciplină în, ar fi chiar în cadrul bine. Cursurilor pentru ca copiii până la urmă să fie informați și să fie în siguranță atunci când traversează strada sau când sunt oriunde în județ și nu numai. Deci siguranța este cuvântul cheie, practic, în acest mecanism și noi ne dorim același lucru, chiar de la vârste foarte fragede ar trebui ca minorii să fie chiar din familie, să fie instruiți și mai ales prin exemplu personal, pentru că dacă la școală domnul sau doamna polițist le explică anumite reguli de circulație, inclusiv faptul de a-și utiliza, de a-și cupla centura de siguranță atunci când sunt pasageri în autoturism alături de părinți, însă părinții nu fac același lucru, bineînțeles că există o problemă. Și iarăși, dacă noi le indicăm faptul de a traversa strada regulamentar, petrecerea de pieton, pe culoare verde a semaforului electric, însă de mână fiind cu bunica, bunica scurtează uneori într-un mod riscant, practic, drumul către casă sau către școală, automat minorul probabil va avea o influență negativă și nu va mai ști ce să creadă că este bine. Noi încercăm să impunem aceste reguli, bineînțeles, prin metodele pe care le avem și chiar au fost activități inclusiv de sancționare a pietonilor care traversează strada neregulamentar, pentru că și traversarea neregulamentară reprezintă un factor de risc pe lângă viteză, pe lângă consumul de alcool. E acolo în top, exact. 3-4 din câte mi-aduc aminte. Întotdeauna, din păcate, neacordarea priorității pietonilor sau traversarea străzii de către pietoni în mod neregulamentar, din păcate, reprezintă un factor de risc. Deci, iată, și statistic vorbind, există posibilitatea de a fi implicați în evenimente rutiere. De aceea, chiar și petrecerea de pieton fiind, le transmitem acest mesaj și tinerilor și celor mai puțin tineri să se asigure că și conducătorul auto a observat intenția lor de a traversa strada și a oprit vehiculul pentru a le acorda prioritate de trecere. Pentru că mulți, în special cei mai în vârstă, consideră că dacă sunt petrecerea de pietoni, au tot dreptul să treacă, au dreptul legal, însă nu întotdeauna corespunde dreptul legal cu, să spunem, distanța de frânare sau cu reacția conducătorului auto de a opri la timp vehiculul. Oricum trebuie să se asigure obligatoriu, exact, înainte, exact, chiar dacă sunt pe trecerea de pietoni. Să nu fie tineri, în special, pe telefonul mobil, să nu traverseze strada stând pe atenți. Și cât de des vedem astfel de sau cu de căștile cazuri conectate la urechi și atunci nu mai au, bineînțeles, aceeași reacție, nu mai sunt foarte atenți, nu mai sunt vigilești, cele 5 simțuri nu mai sunt la fel de prezente, să spunem, și se întâmplă, din păcate, tragedii, spunem noi acest lucru. Acum tinerii se deplasează foarte mult, că este sezonul cald, și pe două roți. I-am văzut pe biciclete foarte bine, pentru că este un mijloc ecologic, i-am văzut pe trotinetele electrice, iarăși foarte bine și felicităm, însă
Există piste pentru biciclist să le folosească cu încredere, să folosească echipamentul de protecție, foarte important, să semnalizeze orice fel de intenție de a schimba direcția de mers, iar dacă traversează strada ca și pietoni, să nu traverseze pe bicicletă sau pe trotineta electrică pe trecerea de pietoni, da? Pentru că uneori conducătorul auto nu mai are timpul să observe la timp și atunci se pot produce evenimente. Și de obicei eu fac o viteză destul de mare Exact. Să coboare de pe bicicletă, să se asigure și apoi să traverseze strada ca și pieton, că de aceea se cheamă trecere pentru pietoni. Și dacă tot vorbim de două roți, aveți în această perioadă și ați avut mai multe acțiuni în trafic și în ceea ce privește motocicliștii. Din păcate, am mai avut câteva accidente în ultima perioadă în județul Hunedoara. Unele dintre ele au fost soldate cu decesul acestor conducători. Din nefericire, cred că și la nivel de țară sunt destul de multe astfel de situații. Ați ieșit în trafic nu pentru a sancționa neapărat, ci și pentru a preveni. Pentru a preveni și pentru a-i felicita. De ce nu? Pentru că trebuie încurajați. Cei care sunt un exemplu pentru societate, cei care respectă regulile, trebuie felicitați. Este normal să respecte aceste reguli, însă noi dorim să-i stimulăm și din acest punct de vedere, de a promova exemplele pozitive. Și, într-adevăr, după cum probabil că știți, și poliția rutieră este dotată cu motociclete. Iată, acționăm și... Câte avem în județ? 3 motociclete avem în județ, la serviciul rutier și la Poliția Municipiului Deva. De această dată, colegii noștri acționau pe drumul național 76, tocmai pe linie de motocicliști, da? Verificau legalitatea celor care se deplasează pe două roți și au observat un grup de 36 de motocicliști, majoritatea din Italia, care, iată, erau foarte încântați și chiar își se fotografiau împreună cu polițiștii români, pe care i-am felicitat pentru că au respectat regulile. Unii au circulat peste 2500 de kilometri pentru a ajunge la Deva și a vizita în continuare Transilvania. Acum ceva timp am văzut o postare, sunt undeva în București. Deci, au avansat, înseamnă că au mers în siguranță, au și o anumită vârstă, sunt persoane mai în vârstă din ce am observat. Mai responsabil, probabil. Sunt mai responsabili, toți aveau echipament de protecție corespunzător și casca obligatoriu fixată foarte bine, respectau viteza legală de deplasare și i-am rugat ca să transmită chiar ei câteva recomandări preventive tinerilor motocicliști români, care uneori poate nu sunt foarte conștienți de valoarea vieții pe două roți, care, bineînțeles, pe două roți, în urma unui eveniment rutier, din păcate, chiar și cu echipamentul de protecție, se pot întâmpla tragedii și am avut un caz aproximativ o lună în urmă, în 28 mai, da, în municipiul Deva, un tânăr din Simeria și-a pierdut viața ca urmare a impactului cu un autoturism. Bineînțeles, în cazul respectiv, autoturismul nu i-a acordat prioritate de trecere, deci nu a fost neapărat vinovat. Acum, bineînțeles, vinovăția nu o stabilim noi, doar facem acele cercetări preliminare și ulterior se va stabili în funcție de dinamica evenimentului rutier cine se face vinovat, însă nici nu mai contează foarte mult acest lucru exact, atunci când vorbim despre o viață. Și-a pierdut viața. Exact, dacă vorbim despre viață pierdută, nici nu mai contează dacă ai murit nevinovat sau ai fost vinovat. Până Correct. La urmă, important este să prevenim producerea unor evenimente rutiere și de aceea am dorit să transmitem un mesaj preventiv și cu această ocazie. Sunt cei din imagini, au fost de fapt destul de încântați de ceea ce au găsit aici în zonă, dar și mai încântați au fost pentru că le-ați oferit câteva daruri, nu? Da, le-am dat chiar o revistă cu Poliția Română, o revistă editată de Ministerul Afacerilor Interne prin Inspectoratul General al Poliției Române și este o ediție bilingvă care a fost editată în momentul în care Poliția Română a împlinit vârsta frumoasă de 200 de ani, deci o instituție bicentenară, spunem noi, și au fost încântați să vadă că există o instituție de aplicare a legii modernă după 200 de ani de istorie, deci în același timp avem și tradiție, avem și modernism, avem și colegi tineri care au ce învăța de la colegii mai experimentați și avem și multă voință de a ne dezvolta profesional din toate punctele de vedere. Erau majoritatea din Italia, însă au mai fost și din alte țări. Din câte mi-amintesc comunicatul pe care ni l-a
transmis... Da, este adevărat. Erau și din Statele Unite și din India. Să nu mă întrebați cum au ajuns cu motocicleta, pentru că am zis că și-au închiriat din Brescia, și-au închiriat motocicletele, au venit cu avionul până acolo. Au găsit soluții. Au închiriat motociclete, da, n-au venit chiar din India cu motocicleta. Aici am avut parte de un caz, sau cazuri mai fericite în ceea ce privește respectarea regulilor de circulație, însă continuați și pe această linie în județul Hunedoara, pe drumurile din județ. Ați mai depistat, nu, și conducătorii care poate nu respectă întru totul legislația, poate nu poartă cască de protecție, nu poartă un costum adecvat pentru motocicletă și aici se lasă cu sancțiuni. Este adevărat, revenim la latura coercitivă. Pe lângă munca de prevenție, este ca și în cazul unei boli. Orice boală este mai ușor dacă o previi decât dacă o tratezi. Noi nu dorim să aplicăm tratamentul, să spunem, care uneori poate fi unul foarte dur dacă vorbim despre dosare de cercetare penală, însă suntem abilitați prin lege să o facem. Și ori de câte ori ne aflăm în trafic, pe lângă recomandări preventive, polițiștii folosesc și aparatul etilotez și aparatul de testare a consumului de droguri și, din păcate, sunt situații în care constată că unii dintre cei aflați ca și participanți la trafic, la volan sau la ghidon, dacă sunt pe două roți, consumă substanțe interzise sau consumă băuturi alcoolice, ori nu posedă permis de conducere. Reamintim faptul că faimoasa legea Anastasia prevede ca în momentul în care o astfel de persoană care nu deține permis sau conduce sub influența alcoolului sau a drogurilor a comis un eveniment rutier cu victimă, aceasta este pasibilă de închisoarea cu executare. Deci nu mai se poate pronunța magistratul judecător printr-o suspendare a executării pedepsei. Aceasta va fi condamnată cu executare. Și iată, iarăși spunem, viața are prioritate, da? Și viața și libertatea totodată, pentru că este în joc libertatea persoanei. Deci nu riscați în această perioadă să vă hidratați cu altceva decât cu apă. Este mesajul pe care noi îl transmitem celor care se află la volan, pentru că este o perioadă caniculară, este bine să vă hidratați, dar fără băuturi alcoolice. Mai ales atunci când urcăm la volan sau când mai avem poate și un copil în mașină, că au mai fost și astfel de situații. Acum ei sunt destul de inventivi, pentru că am mai văzut și în alte județe, unii dintre șoferi au sărit în partea dreaptă, imediat după ce au fost opriți de către polițiști, spunând că nu ei au condus, nu au fost ei. Mai sunt și astfel de situații comico-tragico. Nu știu cum să le încadrăm. Încercări nefericite, pentru că atunci se intră într-un concurs de infracțiuni și inclusiv cel care acceptă astfel de tranzacții, să spunem, este pasibil de a fi acuzat, eu știu, de un fals în declarații sau altfel de infracțiuni. Spuneați puțin mai devreme de colegii mai tineri. Știu că la nivelul întregii țări sunt probleme în ceea ce privește numărul angajaților în cadrul poliției române. În această perioadă sunt așteptați noi colegi? Sunt. Și dacă vorbim despre școli, dar și încadrări directe? Da, întotdeauna Ministerul a compensat aceste, să spunem, ieșiri din sistem prin pensionare, pentru că automat sistemul își autoreglează, să spunem, fluxul de personal, prin școlarizare, în primul rând, pentru că sunt absolvenți ai Academiei de Poliție sau a celor două școli de agenți, care în fiecare an sunt repartizați ca și promoție de absolvenți către diferitele inspectorate județene de poliție, inclusiv către Poliția Hunedoreană. Și de această dată există în derulare o procedură dură până în data de 7 iulie, se pot înscrie online, dacă ne referim strict la sursa externă, ceea ce probabil că interesează foarte mult telespectatorii. Avem 7 posturi disponibile de ofițeri specializați, 4 dintre aceștia în structuri de investigare a criminalității economice. Avem și un post de ofițer medic veterinar disponibil, da, deci prin concurs, din sursă externă, un ofițer psiholog și un ofițer la compartimentul de analiză și prevenirea criminalității, deci ofițer de prevenire a criminalității. Iată ce accent important se pune pe prevenirea criminalității, pe lângă combaterea efectivă prin, eu știu, întocmirea de dosare penale. Polițiștii încearcă cumva să informeze mai întâi pe cetățeni și mai ales categoriile mai vulnerabile, persoanele în vârstă sau minorii, cu privire la riscul la care se expun în anumite momente. Deci toate aceste persoane pot obține, dacă sunt interesați, tineri interesați de a urma o carieră în Poliția Română,
au fie posibilitatea de a da examen și a urma una dintre școlile de agenți de la Câmpina sau de la Cluj, ori Academia de Poliție din București, bineînțeles, după ce termină cu bacalaureatul, pentru că vorbeam despre bacalaureat, sau dacă au deja o diplomă universitară, pentru că vorbim despre ofițeri, pot până în data de 7 iulie să intre pe site-ul nostru la rubrica de carieră. Acolo sunt toate informațiile necesare, toate condițiile necesare să depună acea cerere de înscriere, să-și completeze dosarul și apoi să se prezinte la examen în 27 iulie. Totul se întâmplă online, să înțeleg, sau pot să vină și personal? Pot să vină și personal, dosarul? Pentru orice fel de informație, pot să vină la sediul Inspectoratului Județean de Poliție sau să apeleze telefoanele serviciului de la Resurse Umane, de la Inspectoratul Județean de Poliție, și colegii de la ofițerii Serviciului Resurse Umane le vor oferi toate informațiile necesare. Există deficit mare de personal în ceea ce privește IPJ Hunedoara? Există un deficit care, bineînțeles, variază de la o lună la alta, cum încercăm prin această metodă, inclusiv prin această metodă de a recruta din surse externe, să compensăm acest deficit de personal și, bineînțeles, prin abnegația și implicarea fiecărui polițist care poate lucra și mai mult, astfel încât cetățeanul să nu simtă vreo deficiență în activitatea noastră profesională, să fim tot timpul prezenți, să fim tot timpul activi, să fim proactivi și eficienți în munca pe care o desfășurăm, astfel încât să nu existe sincope, să nu existe disfuncționalități instituționale pentru aplicarea legii, pentru că aici vorbim despre lucruri importante. Toți cei care ne apelează, fie că folosesc numărul de urgență 112, fie că ne trimit diferite petiții pe site-ul nostru, prin adresele noastre de e-mail, doresc ca problema lor, care este importantă și pentru ei și pentru noi, cea mai importantă, să fie rezolvată într-un timp cât mai scurt și cât mai eficient. Și noi ne dorim același lucru și de aceea suntem aici. Sunteți într-adevăr aici în mijlocul cetățenilor, însă să nu uităm că în spatele acestei uniforme totuși sunt oameni care nu pot să ajungă așa într-un stadiu de epuizare psihică și fizică la nesfârșit. Așadar, e nevoie este de forțe nevoie, proaspete întotdeauna și chiar încurajăm pe cei interesați să acceseze site-ul, să se înscrie la concurs. Sunt și examene în același timp de trecere în corpul ofițerilor a unor agenți care au studii și au respectă condițiile legale pentru a deveni ofițer de poliție, deci pe lângă sursa externă există și examene de recrutare pentru ofițeri, dar din rândul agenților, de trecere în corpul ofițerilor și, bineînțeles, cei care au de câștigat din toate aceste examene sunt cetățenii care beneficiază de serviciile noastre. Ei, și angajații au și de câștigat. Cu da. Siguranță ne apropiem de finalul acestei emisiuni. De cele mai multe ori în perioada de vară, fie că vorbim de pompieri, iată, au plecat în Franța, în Grecia, pompieri români, pe litoral, și în ceea ce privește polițiștii, cred că sunteți la datorie acolo unde, unde este nevoie. Exact, ăsta este cuvântul, unde este nevoie, acolo vom fi și noi prezenți, fie că suntem în stradă, fie că suntem în birou pentru audieri, pentru diferite măsuri procedurale, fie că suntem la parchet pentru analiza dosarelor împreună cu procurorul de caz, fie că suntem chiar pe litoral, dar nu neapărat în vacanță, ci pentru a-i sprijini pe colegii de la Inspectoratului de Poliție Județean Constanța, pentru că sunt două serii de polițiști care vor fi trimiși delegați, să spunem, în această perioadă pe litoral, în misiuni, da, de aplicare a legii și în special din structurile operative, ordine publică și poliție. E normal, pentru că numărul de turiști în această perioadă este foarte mare pe litoralul românesc și atunci automat este nevoie de forțe suplimentare din întreaga țară, cred. Da. Le va fi bine, cu siguranță, nu? La mare, soare. Acum îmbinăm utilul cu plăcutul. Bineînțeles, după orele de program, poate se vor bucura și de câteva momente frumoase pe malul mării, dar să nu uităm că misiunea lor principală este aceea de aplicare a legii, de sprijin acordat colegilor de la Constanța și vor fi acolo în uniformă cu toate dotările specifice, chiar dacă temperaturile vor fi undeva la 40 de grade, ei vor fi în stradă, fie pentru a dirija, pentru a fluidiza, pentru a aplica sancțiuni sau pentru a restabili sau asigura ordinea publică. Sunt misiuni speciale și în străinătate în această perioadă? Sunt colegi, da, care sunt plecați și în misiuni speciale și chiar vom avea în perioada următoare o colegă de la Biroul Siguranța Școlară care se va întoarce dintr-o țară baltică și ne va povesti ce lucruri frumoase a învățat de acolo și de asemenea colegii din acea țară
vor veni în România să vadă cum lucrăm noi. Să înțeleg că nu voi scoate mai multe informații acum de la dumneavoastră, așteptăm să se întoarcă colega dumneavoastră. Exact, să ne povestească, pentru că și noi suntem foarte curioși să vedem ce a învățat ea acolo și ce le-a transmis ea totodată, pentru că este un schimb de experiență și nu doar, sunt mai multe misiuni, am avut inclusiv un coleg în Africa de Sud, am avut și în Europa colegi, sunt colegi care pleacă prin prisma faptului că știu foarte bine limbi străine, pleacă în străinătate și sprijină polițiștii de acolo pentru diferite misiuni. Îi așteptăm și noi aici. Poate vor veni să ne povestească experiențele pe care le-au avut în străinătate. Suntem la final de emisiune. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de noi. Să sperăm că informațiile pe care le-ați adus celor care ne urmăresc au fost de bun augur, mai ales cele cu încadrări directe, pentru că se încheie această perioadă examenului de bacalaureat și probabil vor fi tineri care își vor dori să își încerce cel puțin norocul în această perioadă. O vară liniștită vă doresc. Și noi vă mulțumim. Suntem alături de dumneavoastră, de cetățeni, ori de câte ori veți avea nevoie. Așteptăm pe tineri să acceseze site-ul nostru, să ne pună cât mai multe întrebări și noi vom fi pregătiți să acționăm. Într-un fel sau altul. Veți acționa cu siguranță. Cu siguranță. Mulțumesc încă o dată. Vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, că ați fost și astăzi alături de noi. Rămâneți în continuare pe Hunedoara 1 TV. Numai bine!